Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou Q&A. E ora 12:30 și nu prea pot să vorbesc foarte tare, așa că va trebui să mă suportați așa. N-am mai făcut de un miliard de... Daună colaterală. Nu era asta aici. Nu știu dacă era foarte indicat să-mi scap telefonul la ora asta. N-am mai făcut un Q&A de vreo 20 de ani, așa că m-am gândit că e timpul să facem unul. Plus că am încercat să instalez moduri pe GTA și încă nu au mers și o să le fac mâine să văd, poate merg. Vei veni la meetingul ce se va ține în decembrie la Arad? Băi, nu voi veni la meetingul ce se va ține în decembrie la Arad pentru că nu m-a invitat nimeni. Nici nu știam că se face meeting. Te pricep să te joci cu Kendama? Nu, deci sunt paralel cu Kendama, frate. Nu știu cum ieși să bag mingea în Spike la mall. Am încercat după chestia de vreo încă 20 de ori, 30 de ori și nu mi-a ieșit niciodată. Crezi că Mikey H merită butonul de aur? Da, normal, frate, e munca lui, a muncit 4-5 ani de zile și în sfârșit ce a atins visul, 1 milion de abonați, bravo lui, jos pălăria. De ce nu te faci daily vlogger? Ei bine... Eu merg în fiecare zi la o chestie numită școală și la chestia asta numită școală e foarte plictisitor și nu ai voie să aduci o cameră în școală. Și cred că și tu mergi la școală, cel care mi-a lăsat această întrebare, deci cred că știi ce fac eu în fiecare zi. Manelele e viață, viața e nimic, prin teorema lui Pitagora rezultă că manele la a doua egal viață la a doua, ori nimic la a doua rezultă că viața e nimic. Căcat, what? Poți crește pe YouTube de la primul video? Poți, da, poți. Dacă faci ceva de genul pen, pineapple, apple pen și peste două zile ai 17 catraliarde de vizualizări și toate țările din lume imită videoclipul tău, da, poți. Dar să zicem că poate nu ai succesul ăsta peste noapte, totuși sunt șanse foarte mici să nu-l ai. Sunt șanse totuși să nu poți să crești peste noapte. Din păcate. A încercat cineva vreodată să-ți fure camera? Bă, nu a încercat nimeni până acum să-mi fure camera, ceea ce e foarte bine. Tot legat de subiectul ăsta de cameră, vreau să vă spun ceva ce mi s-a întâmplat destul de recent, care pur și simplu m-a amuzat foarte tare. Vineri, pe 14 octombrie, înainte de Festivalul Științei, erau Deniz și Muz la mine, da? Pac, mă sună regent, alo, ce faci? Bine, bă, vezi că am ajuns la metro. Ajung la metro, frumos, vorbesc, îl sun din nou, bă, ce faci, unde ești, ce facem? Și aveam camera în mână, că făceam daily vlog. Știți, ați văzut vlogul? Eu vorbeam practic la telefon și țineam camera în mână, în jos, cu capacul pus, tot ce vrei tu, nu filmam, nu făceam nimic. Și dintr-o dată vine bodyguardul din spatele meu, ieși, ieși! De ce? N-ai voie să filmezi. Dude, stăteam cu camera în mână și vorbeam la telefon. Așteptam pe cineva să vină din celălalt capăt al orașului. Și tu spui mie să ies pur și simplu că am camera în mână, pe bune, și faza e ok. Hai că n-ai voie să filmezi în metro, înțeleg chestia asta. Dar hai să zicem, totuși, am mers cu camera asta în mână și cu trepiedul pus, care cu trepiedul pus e cam atâta. Da, cam atâta. Prin aeroportul din Viena și din București. În Viena erau soldații cu armele, atâta armă aveau ei în mână și eu mă plimbam cu camera prin aeroport și nu s-a uitat nimeni la mine și vine un bodyguard la metro și îmi spune să ies că am o cameră în mână, pe bune? Pe bune? Cine este idolul tău din YouTube? Cred că prin idol te refer la YouTuberul meu preferat. YouTuberul meu preferat la care mă uit la fiecare video cu cea mai mare plăcere, sincer, este Shelly. Pentru că, frate, are, după mine, cele mai calitative videoclipuri din România. De la rap battle-uri, la tot felul de sketch-uri, efecte speciale, împușcături, nebuneli. Tipul face chestii foarte faine și m-a inspirat și pe mine să fac sketch-uri. Bine, nu mi-a ieșit foarte ca lumea, dar o să evoluez, dar momentan n-am timp, frate, deloc. Deloc n-am timp. Dar poate în vacanță mai facem un sketch ceva, să sperăm că o să iasă mai bine. Când ne faci curse cu Regen pe GTA 5? Ideea e că eu cu Regen avem niște programe total diferite, eu învăț după amiaza, el dimineață, eu când ajung acasă pur și simplu stau și îmi fac dimineața temele, el nu știu ce dracu face, are de învățat, n-are timp deloc.
și e foarte complicat, clasa 8-a, examen și e foarte nașpa. Când faci turul camerei? Când e gata camera? Vreau să-mi iau niște becuri din alea, de schimb culorile, nebuneli, stand-uri la monitor, pui mei, să fac să arate mai bine. Momentan chiar nu-mi place deloc camera. Astea au fost întrebările și de episodul acesta. Nu au fost niște întrebări foarte, foarte sclipitoare, ce pot să spun. Dacă n-ați făcut-o, ați putea să dați un follow pe profilul meu de Facebook. Aș aprecia foarte, foarte mult să ne strângem câți mai mulți follower acolo, că vreau like-uri, multe like-uri. Și da, bă, cam asta și cu acest episod de Q&A. Dacă a plăcut, nu uitați să apăsați pe cel de like, să vedem câte like-uri putem strânge la acest episod. Eu am fost Gami, iar ne vom vedea data viitoare. Pa! Apropo, luni sau marți postăm GTA 5 roleplay.